O gospodărie a fost mistuită de flăcări sâmbătă în satul Negrileasa din comuna Stulpicani. Incendiul devastator a fost lichidat după mai bine de 4 ore, iar în urma flăcărilor au ars casa de locuit, un adăpost de animale, o magazie și un garaj în care funcționa un magazin mixt. Militarii gărzii de intervenție Gura Humorului și ai detașamentului de pompieri Câmpul Lung Moldovenesc, împreună cu lucrătorii Serviciului Voluntar pentru Situații de Urgență Stulpicani, au intervenit cu 5 autospeciale și o ambulanță SMURT pentru localizarea și lichidarea incendiului. Potrivit pompierilor suceveni, incendiul a fost anunțat la 112 în noaptea de vineri spre sâmbătă la ora 1:45. La sosirea echipajelor ardeau casa de locuit și anexele gospodărești, construcții majoritare din lemn care formau un corp comun, existând pericolul de propagare la vecinătăți. Incendiul a fost lichidat după mai bine de 4 ore, iar în urma flăcărilor au ars casa de locuit pe aproximativ 220 de metri pătrați, un adăpost de animale pe 70 de metri pătrați, o magazie și un garaj pe 100 de metri pătrați și o anexă construită din BCA, în care funcționa un magazin mixt pe 40 de metri pătrați. Totodată au mai ars bunurile din locuință și anexe. De asemenea, au ars produse din magazinul mixt și s-au degradat un rastel și cele 8 butelii cu gaz butan depozitate în acesta. Potrivit pompierilor suceveni, cauza probabilă de izbucnire a incendiului a fost efectul termic al curentului electric generat de un boiler electric lăsat sub tensiune. Din fericire, nu s-au înregistrat victime, iar pompierii au salvat o bucătărie de vară și un autoturism.